seara! Să dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului împreună cu el ca să nu lase singure la... Greu. Adevărat. Sunteți duhovnic? Nu bucureștean. Bună seara, domnișoară! Arătați minunat în această seară. Mulțumesc. Mă, dar ești nesimțită de la femeia mea de față cu mine. Tu ce-i mulțumești, mă? Ce vrei să vii pe vrăjeală cu ăsta, ce-ai? Vrei să ți-l calc în picioare? Domnule, era un compliment. N-am făcut decât să-i spun oficial că arată elegant cât de cât minunat în această seară. Cum adică în acea? Adică ai văzut-o și în alte seri ca să faci comparați? Bă, cine e ăsta că ți-l calc în picioare, Danelu? Drag, așa se face, potolește-te. Bine, mă, potolesc. Așa. Aveți rezervare la noi? Nu avem la doi cocoși, dar m-am gândit să le fac o surpriză să vin la voi. Normal că am, că știu că într-o seară casa trebuie să ai rezervare, că e ocupat, că e alea. Pe ce nume? Pe ce nume ce? Pe ce nume rezervarea? Știam, dar îmi place să mă joc cu tine. Manea Robert, dar se citește Manea. Pe Facebook Robi Roberto FCDB, fost FCSB. I-a bătut ăștia acum și m-am gândit să fac așa să mă... Să vă conduc la masa dumneavoastră. Nu-i nevoie că nu sunt oră, dar îmi place mie așa să port ochelari de de soare. Care e masa? Aceea este masa dumneavoastră. Cic. Aceea este masa dumneavoastră. Ce ești murdar pe degete, ce-i? Adi, Danelu. Robi, ține scaunul. A? Ține scaunul. Bă, dar ce e rupt? Nu e rupt, așa se face. Hai, fi educat. Îl mai ții mult că mă doare mâinile. Îl lași jos și mă rogi să mă așez. Adi, te rog eu, așează-te. Băi, Robi, toată lumea mă întreabă ce văd eu la tine. Adică, pe bune, eu o fată cu bacalaureatul luat cu 90, studentă la ASEC, cu bursă. Și tu ce le răspunzi? Că nici eu nu știu. Ai tu, mă, un chelcășoz, un je ne sais quoi, un ceva. Ce-a făcut? Bă, dar ce-i muzica asta de mormântare, bă, mâncați aici. Asta e așa cum e trecăreț, domn. Salvează-mă, Sorinele, salvează-mă! Altă viață. Bună seara și bine ați venit. Să-ți dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului împreună cu el ca să nu lase singure la greu. Nu-i nevoie, nu mersi, nu mersi. Ți-am zis că e mormântare? Cine-i răposatul? La ce vă referiți? Nu, la nimic, glumește. Am înțeles. Înainte să comandați de mâncare, doriți ceva de băut? Să-ți dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului împreună cu el ca să nu lase singure la greu. Blagoslovește-mă așa cu o șampanie, dar calitate prima întâia, adică de calitate superioară, cum ar veni. Am înțeles, e o seară specială, da. Să fie cristal? A? Cristal, să fie cristal? Nu, pahare de plastic. Normal că cristal, că de-aia am ieșit la restaurant, nu? Nu, vreau să spun șampanie. Șampanie, cristal? Să moră familia mea, Danelu, ea după ce a pasă de dinți, acum s-a reprofilat pe șampanie, pe alea nu le mai merge cu dinții, cu alea. E bună? Da, e foarte bună. Adu-ne de asta atunci. Da, imediat. Băi, Robi, credeam că în seara asta o să primesc și eu un buchet de flori. Noi de când suntem împreună n-am avut parte de nicio floare. Cum n-ai avut parte de nicio floare, mă? Păi când m-ai prins cu camelia? Ce glumă nesărată. Păi când m-ai prins cu camelia? Ce faci cu metre? Ce faci, mă, trei țări, familia ta? Păi așa se aduce șampania. Da, cum? Cu artifică, de-aia frumos, treci pe lângă alți, să vadă lumea care e masa cu valoare, cu adevărăciune, cu aia, o aduce așa pe șesache la masă. Pare rău, la noi aici, noi suntem un restaurant de lux, îmi pare rău. Noi avem stele Michelin. Ce aveți? Stele Michelin. Păi ce faceți mâncare să puneți anvelope? Da, păi ce să știi de restaurantele de lux. De hotel ce să mai e? Ai fost vreodată la 5 stele? De ce vorbești cu păcamă că să uită și omul ăsta la tine? Adică dacă am fost la 5 stele, dar asta vară la mare n-am fost. Care, mă? Bă, da, chiar vrei să mă enervez? Am fost la 2 stele la Olimp, cu 2 stele la Eforie Nord. 2 cu 2 că face 4 stele și o stea la Mamaia. 3 weekenduri am fost. Ce drept? Da. Înainte să comandați de mâncare, supați? A? Supați? E supărat. Am ciondărit așa un pic, dar ne revenim noi. Nu, vreau să spun, adică felul întâi, doriți și felul întâi, supă? Supă de ciorbă de burtă aveți? Nu. Atunci nu supez. Am înțeles.
Nu trebuie ți-ar familia ta să strească, dar ce-i cu astea toate aici, mă, care mai mănâncă mai multe persoane după noi? Te rog frumos să taci și să spui ce vrei. Vreau să câștig la loto. Spune ce vrei să mănânci. Ce aveți cu pui? Ah, specialitatea bucătarului. Pui cu pene. Pui cu ce? Cu pene. Să moră familia mea, doarelor, ăștia pune pe pui și jumulește și aruncă bunica, hai acasă. Hadi ieși acasă, hadi mai stăm. Nu să te așezi că mă faci de rușine peste tot pe unde mergem. Penele sunt un fel de paste. A, penele e un fel de paste. Da, da. Atunci pui cu pene să fie. Am înțeles. Și domnișoara? Și domnișoară. Am înțeles. Imediat. Vă rog, vă rog. Mulțumesc. Imediat. Admiterii. E frumos aici, așa. Este, nu? Romantic, așa. Nu vă supărați, doamna. Da, spuneți. V-a căzut fundul. Nu mai suport, mitocanule, mă faci de râs peste tot pe unde mergem, nu mai suport. Bă, da, dacă tot încă o notă în patru și îți faci ceartă cu mine și cu altă și pui Melissa pe mine pe unde mergem, de ce nu te duci, mă, cu unul de la tot de facultate? Pentru că nici eu nu știu să existe vreun motiv. Dar te iubesc, prostule. Te iubesc foarte mult. Și dacă tot o să o ții langa cu ăștia de facultate, poate chiar o să-mi găsesc unul, cine știe. Și eu atunci o să-mi găsesc ăla care are ceva de pus în sutien. Sintule. Danelo. Stai, mă, că am glumit. Danelo, stai că am glumit. Se poate? Domnișoara... N-ai tu treabă, mă, hai. Înțeles. Păi, Nici un păi. Puiul, peștele și puța se apucă cu mânuța.